Ne întoarcem la Cartea Daniel pentru o nouă lecție din această binecuvântată carte cu numărul 7, intitulată Calendarul acestui veac. Și mai întâi, așa cum obișnuiesc și așa cum este potrivit, un cuvânt de binecuvântare pentru Domnul. Rostit de cei din cer și preluat, notat în Cartea Apocalipsa de Ioan. Capitolul 11, versetul 17. Îți mulțumim, Doamne, Dumnezeul Atotputernice, care ești și care erai și care vii. Slăvit să fie Domnul, așadar, pentru trecut, prezent și viitor. Să vă binecuvinteze Domnul pe toți, mari și mici, ca să putem trece din veacul acesta în veacul viitor. Cu aceasta am intrat deja în subiect. Expresia veacul acesta se referă la perioada istoriei umane începând cu săptămâna creației și la tot ce va mai fi până la instaurarea împărăției lui Dumnezeu. Moment după care începe, numit în Scripturi, veacul viitor. Citesc aceasta din cuvintele Mântuitorului, pentru că îmi place să citesc mult din Biblie. Așa s-a rugat scumpa mea mai mulți ani în timpul fecioriei ei, să fie soția unui om care, atunci când predică, să citească mult din Biblie. Luca, la capitolul 20, versetele 34 și 35. Iisus le-a răspuns, fiii veacului acestuia se însoară și se mărită, dar cei ce vor fi găsiți vrednici să aibă parte de veacul viitor și de învierea între cei morți, nici nu se vor însura, nici nu se vor mărita. Acolo, draga mea, nu va mai fi nevasta mea, nici eu soțul ei, bărbatul ei, dar vom sluji împreună cu îngerii lui Dumnezeu. Acesta a fost visul tinereții noastre, dar de fapt n-a fost visul nostru, a fost visul divin care ne-a fost înserat minții noastre, care ne-a marcat toată viața și care acum mă încântă pe zi ce trece mai mult. Să ne ajute Dumnezeu așadar pe toți să putem încheia cu bine viața în veacul acesta și să avem parte de veacul viitor în familia cea mare a lui Dumnezeu. Dar acum să ne uităm mai îndeaproape la acest subiect. Lansez mai întâi câteva întrebări pentru a deschide orizontul. A fost calendarul acestui veac prestabilit? Scriptura ne spune în Genesa, atunci când au fost create astrele în ziua a patra, că au ca scop să arate vremurile. Și cred că are de-a face asta mai mult decât cu ceea ce avem noi pe măsura trecerii timpului, ani, lune, zile sau alte subunități. Pentru că în cartea Iov, la capitolul 38, citesc din cuvintele lui Dumnezeu, versetul 32, tu faci să iasă la vremea lor semnele zodiacului? Și tu cârmuiești ursul mare cu puii lui? Deci sunt niște semne în aceste astre. Dar noi nu vorbim acum despre astre, vorbim despre un calendar care e însemnat și acolo, dar e însemnat în Scripturi, că noi, sau cel puțin eu numai în Scripturi, pot citi în stele, nu pot. În ce limite și pe ce criterii a fost prestabilit acest calendar? E totul controlat de Dumnezeu și dictat în mod mecanic sau lasă libertate ființelor create? Apostolul Pavel spunea celor din Listra, fapte 14, versetul 16, că Dumnezeu în veacurile trecute, sub unități acestui veac, am vorbit despre veacuri, despre vremuri mai exact în prima lecție din ciclul acesta, a lăsat pe toate neamurile să umble pe căile lor, deși el a arătat calea lui. Altă întrebare. Ce mai cuprinde
acest veac de acum înainte. Acest gând l-a marcat și pe Nebucadnețar și ne apropiem cu asta de cartea Daniel. Scrie în capitolul 2, de la 28. Dar este în cer un Dumnezeu care descoperă tainele și care face cunoscut împăratului Nebucadnețar ce se va întâmpla în vremuri de pe urmă. Iată visul tău și vedenile pe care le-ai avut în patul tău. În patul tău, împărate, ți-a venit în minte gândul cu privire la cele ce vor fi după aceste vremuri. Și cel ce descoperă tainele s-a făcut cunoscut ce se va întâmpla. Asta a fost cândva cu 2600 de ani în urmă. De atunci s-au mai scurs multe. Întrebarea este ce mai trebuie să se consume de acum. Și ultima întrebare de debut, care este relația acestui veac cu cel viitor? Să ne amintim de cuvintele Domnului, Evanghelia după Marcu, citim din capitolul 10, versetele 29 și 30. Adevărat vă spun că nu este nimeni care să fi lăsat casă sau frasa sau suror sau tată sau mamă sau nevastă sau copii sau holde pentru mine și pentru Evanghelie să nu primească acum în veacul acesta de 100 de ori mai mult case, frasa, suror, mame, copii și holde împreună cu prigonii, iar în veacul viitor viața veșnică. În primul capitol al acestei lecții vorbim despre perioadele calendarului acestui veac, iar în al doilea capitol despre câteva principii referitoare la calendarul acestui veac. Perioadele le-am împărțit în două, perioade trecute și perioade rămase. Ca perioade trecute, o primă referință generală despre istoria sau despre vârsta Pământului, de la Adam la potop, când a fost un nou început, și de la potop până la noi. Ceea ce scrie foarte pe scurt în Genesa, în primele capitole, e istorie a mii de ani, dar întru totul nu mai mult de 6.000, așa cum arată și calendarul evreiesc. După acel calendar încă mai este ceva până la 6.000. Dar eu citesc acum din a doua Petru, capitolul 2, unde apostolul scria despre oamenii care pun la îndoială un început și un sfârșit. Versetul 5, căci în adins se facă, nu știu că din oare iau cerul și un pământ scos prin cuvântul lui Dumnezeu din apă și cortorul apei, la creație, Geneza 1. Și că lumea de atunci a perit tot prin el necată cu apă, la potop. Și apostolul continuă, iar cerul și pământul de acum, deci ce mai este din veacul de acum, sunt păzite și păstrate prin același cuvânt pentru focul din ziua de judecată și de pierea oamenilor nelejuiți. Un alt aspect important legat de trecut îl prezintă istoria poporului evreu. Etapele de început, perioada patriarhilor, robia egipteană n-a fost totuși șederea în Egipt robie, abia în ultima parte, șederea în Canaan, perioada judecătorilor, a regilor, apoi pierderea independenței, deportarea asiriană și apoi cea babiloniană, venirea lui Mesia, un calendar special are poporul evreu. Vom citi câteva versete despre cele petrecute, despre calendarul evreilor. Mai întâi, Genesa, capitolul 15, cuvinte rostite de Dumnezeul lui Avram, primului evreu. De la vers 13, Domnul a zis lui Avram să știi hotărât că sămânța ta va fi străină într-o țară care nu va fi a ei, acolo va fi robită și o vor apăsa greu timp de 400 de ani. În aceeași luare de cuvânt se face mențiunea că va reveni în Canaan la un moment anume. Citim apoi în cartea Exodul, în capitolul 12, despre momentul plecării din Egipt pentru a ne raporta la aceste date, 12 cu versetul 41, șederea copilului Israel în Egipt a fost de 430 de ani. Și după 430 de ani, tocmai în ziua aceea, toate oștile Domnului au ieșit din țara Egiptului. Un alt moment, sute de ani mai târziu, întâia carte a regilor, capitolul 6, e momentul inaugurării templului de Ierusalim, construit de Solomon,
Versetul 1, în al 480-lea an după ieșirea copilului Israel din țara Egiptului, Solomon a zidit casa Domnului în al 4-lea an al domniei lui, peste Israel, în luna Zif, care este luna a doua. Deci iată câteva date. Citesc apoi Ieremia, capitolul 29, versetul 10, unde avem referire la robia babiloniană. Dar iată ce zice Domnul, de îndată ce vor trece 70 de ani ai Babilonului, îmi voi aduce aminte de voi și voi împlini față de voi făgăduința mea cea bună, aducându-vă înapoi în locul acesta. Deci dacă Dumnezeu a spus 400 de ani, atât au fost, dacă a spus 70, atât au fost. Dar ce este mai important, mergem la profetul Daniel, scrie în cartea sa, în capitolul 9, primele versete despre termenul acestei robii. Dar apoi scrie de la versetul 24 ceva foarte interesant și destul de detailat, măcar că este sub formă simbolică, așa cum sunt ascunse lucrurile în profeții. Daniel 9, de la versetul 24, vorbim de calendar. 70 de săptămâni au fost hotărâte asupra poporului tău și asupra cetății tale celei sfinte până la cetarea fără de legilor, până la ispășirea păcatelor, până la ispășirea nelegiuirii, până la aducerea neprihănirii veșnice, până la pecetuirea vedeniei și prorociei și până la ungerea Sfântului Sfinților. Și iată data calendaristică de la care pornește această perioadă. Să știi, dar să înțelegi că de la darea poruncii pentru zidirea din nou Ierusalimului, până la unsul Mesia, binecuvântat să-i fie numele, la cărmuitorul, vor trece 7 săptămâni. Apoi timp de 62 de săptămâni, piețele și gropile vor fi zidite din nou și anume în vremuri de strâmtorare, în calendar cu mențiuni concrete. După acestea și 2 săptămâni se va fi stârpit și nu va avea nimic. Poporul unui domn care va veni va nimici cetatea și sfântul locaș și sfârșitul lui va fi ca printr-un potop. Este hotărât că războiul va ținea până la sfârșit împreună cu el și pustiirile. El va face un legământ trainic cu mult timp de o săptămână, dar la jumătate săptămânii va face să înceteze jertfa și darul de mâncare și pe arepa urăciunii dulești va veni unul care pustiește până va cădea asupra celui pustit prăpădul hotărât. Așa sunt de tainice aceste aspecte încât oamenii au păreri diferite despre felul în care se fac aceste calcule și la cine se referă. Eu mă rezum la a vorbit despre un calendar foarte exact pentru poporul evreu, care s-a respectat și se va respecta până la sfârșit. Dar noi vorbim acum doar despre perioade trecute. Un alt punct al perioadelor trecute, istoria națiunilor. Scriptura are profeții pentru imperii sau popoare mai mici, pentru regi și toate într-un calendar bine încadrat. Anticipat. Scrie în Ieremia 27, la versetul 5, sunt cuvintele lui Dumnezeu prin profet. Eu am făcut pământul și oamenii și dobitoacele care sunt pe pământ, cu puterea mea cea mare și cu brațul meu întins, și dau pământul cui îmi place. Acum dau toate aceste țări în mâinile robului meu Nebucadnețar, împăratul Babilonului, îi dau chiar și fiarele câmpului ca să-i fie supuse. Toate neamurile vor fi supuse lui fiului său și fiului fiului său, până va veni și vremea țării lui și o vor supune neamuri puternice și împărați mari. Ce concret este Dumnezeu în hotărârile lui? În cartea Daniel este scris în capitolul 7 despre un calendar de durată mai extinsă care privea pe babilonieni și pe cei ce au urmat după ei. Scrie în versul 12, și celelalte fiare au fost dezbrăcate de puterea lor, dar le s-a îngăduit o lungire a vieții până la o vreme și un ceas anumit. Și tot de aici citesc din capitolul 11, primele versete. În anul din tâia lui Dariu, Medul, eram și eu cu el ca să-l ajut să-l sprijinesc, pentru că îngerii lui Dumnezeu sunt primii consilieri, după cum și îngerii diavolului sunt primii consilieri. În sens bun și în sens rău. Și acum se îndreaptă îngerul spre profet. Acum îți voi face cunoscut adevărul. Pentru că acel înger care slujea acelui rege știa cât este mandatul, ce urmează și sprijinea evoluția evenimentelor conform cu acest plan, cu calendarul divin.
Iată că vor mai fi încă trei împărați în Persia. Cel de-al patrulea va strânge mai multă bogăție decât toți ceilalți și când se va simți putere prin bogăție lui, va răscula tot împotriva împărăției grece. Dar se va ridica un împărat viteaz care va stăpâni cu mare putere și va face ce va voi. Deja trece la Macedon. Eu cred că potrivit acestui calendar îngerii sprijineau cu toate aspectele militare, economic, și apoi se rătrăgeau. Diavolului se permitea să îi distrugă, să se consume războaie. Și un ultim domeniu, ca să-l numim o altă dimensiune a calendarului trecut, istoria Bisericii lui Hristos. Despre asta citim în Evanghelia după Luca, la capitolul 21, unde la versetul 20 scrie așa: când veți vedea Ierusalim înconjurat de oști, să știți că atunci pustirea lui este aproape. Facem legătura cu istoria evreilor. Le spune ce aveau de făcut ei și apoi versetul 24, evreii vor cădea sub ascuși săbii, vor fi luați rob printre toate neamurile și Ierusalim va fi călcat în picioare de neamuri până se vor împlini vremurile neamurilor. Acestea au de-a face în primul rând cu biserica. Scrie în Romani, capitolul 11, versetul 25: fraților, să nu vă socotiți singuri înțelepți, nu vreau să nu știți taina aceasta. O parte din Israel a căzut o pietrire care va ținea până va intra numărul deplin al neamurilor. Unde să intre în mântuire? În biserică. Asta de la cinzecime încoace și încă ușa este deschisă. Vă recomand să fiți la curent, cel puțin în linii mari, cu istoria bisericii. Cu expansiunea creștinismului din primul veac, cu ceea ce s-a întâmplat în secolele următoare, când pe de-o parte creștinismul a fost influențat de filozofia greacă, apoi a fost cununat cu puterea imperială, a fost influența păgânismului, în paralel au fost și persecuții, a urmat apoi încet încet supremația pontificatului catolic, separarea de biserica răsăritiană, numită Marea Schismă, Evul Mediu cu tot ceea ce a cuprins, reformele, trezirile spirituale, activitățile pe câmpul de misiune, mișcările evanghelice, carismatice din secolul trecut, mișcările ecumenice și situația până la zi. Este bine, repet, să fie știută istoria bisericii. Unii cred că ea s-a derulat după ordinea prezentată în capitolele 2 și 3 în adresele către cei șapte îngeri. Într-un fel poate fi notat și așa ca niște repere, dar nu cred că în mod absolut ceea ce este acolo reprezintă istoria bisericii. În mod deosebit nu sunt de acord cu acel final dublu, Filadelfia și Laodicea, dar este un alt subiect. Și cum spuneam de la început, prefer să rămân la ce e scris, chiar dacă nu spun mult, dacă îți spun să se poată nota în minte. Supoziții sunt multe, păreri ale oamenilor, dar cred că e bine să știm ce a vrut Dumnezeu să știm și să nu știm ce Dumnezeu n-a vrut să știm. Vorbind de perioada rămasă, ce mai urmează? Ce am citit aici în Romanul 11 cu 25, în primul rând, să se finalizeze mântuirea neamurilor și să se completeze apoi mântuirea evreilor. Cu ei a început istoria bisericii, cu ei se termină. Scriptura vorbește în cartea profetului Daniel despre aceste vremuri sub diferite sintagme: vremea sfârșitului, vremea de apoi a mâniei, vremuri îndepărtate. Repet, asta a fost cu 2600 de ani în urmă. Citesc câteva versete unde apar aceste nominalizări. Daniel
8, versetul 17. Ficul are aminte fiul omului că-și vedenia privește vremea sfârșitului. Deci este ceva special această vreme. Versetul 19 din nou spune, vedenia privește vremea sfârșitului. Capitolul 10, versetul 14, că-și vedenia se cuprinde tot la acele vremuri îndepărtate. În Matei 24 avem un discurs al Domnului ce debutează cu întrebările ucenicilor, versetul 3, e drept tot de Domnul pornite. Spune-ne când se vor întâmpla aceste lucruri și care va fi semnul venirii tale și a sfârșitului veacului acestuia. Eu nu fac niciun fel de prognoză și să ne păzească Domnul pe toți, doar spunem ce este scris. Aici, de exemplu, de la versetul 6, scrie de diferite războaie, de cataclisme, dar zice sfârșitul nu va fi atunci. De persecuție. Apoi, de la versetul 29, despre modificări în natură, soarele se va întuneca, luna își va da lumina ei, stelele vor cădea din cer și puterile cerului vor fi clătinate. Atunci se va arăta în cer semnul Fiului Omului, toate semințile pământului se vor boci și vor vedea pe Fiul Omului venind pe norii cerului cu putere și cu mare slavă. Și Petru spune despre vremea aceea, adică citim despre felul în care se va sfârși ce a mai rămas, ca și lucrare de făcut, repet, finalizarea mântuirii neamurilor și mântuirii evreilor din această ultimă generație. 2 Petru 3, versetul 10. Ziua Domnului se va veni ca un hoț, în ziua aceea cerurile vor trece cu trosnit, trupurile cele se vor topi de mare căldură și pământul cu tot ce este pe el va arde. Deci fiindcă toate aceste lucruri au să se strice, ce fel de oameni ar trebui să fiți voi printr-o purtare sfântă și evlavioasă așteptând și grăbim vederea zilei lui Dumnezeu în care cerurile aprinse vor peri și trupurile cele se vor topi de căldura focului. Deci cu cât semnele se accentuează, prevestind acest final, noi trebuie să fim mai aproape de Domnul, nu doar calendaristic vorbind, fiindcă se apropie ziua aceea, dar mai aproape din punct de vedere spiritual. Asta pentru că vremea aceasta din urmă și poate intra pe rol de acum oricând, va fi specială și pentru că va domni cornul cel mic, care de fapt este cornul cel mai mare. Scrie în Daniel, la capitolul 7, versetul 21, am văzut de asemenea un corn, acesta a făcut război sfinților și i-a biruit. Deci iată ce mai este în calendar. Până când a venit cel îmbătrânit zile și a făcut dreptate sfinților celui preanalt, a venit vremea când sfinții au luat în stăpânire împărăția. Versetul 25 scrie ce va face, timpul care va fi dat, vorbind de calendar, o vreme, două vreme și o jumătate de vreme, apoi va veni judecata, îi se va lua stăpânirea care va fi prăbușită și nimicită pentru totdeauna, mărit să fie Domnul. În capitolul 8, de la 23, scrie așa, la sfârșitul stăpânirii lor, când păcătoșii vor fi umplut măsura în legiul, se va ridica un împărat fără rușine și viclean. Ce înseamnă că păcătoșii vor fi umplut măsura? De ce Dumnezeu intervine atunci? Pentru că așa cum scrie în Apocalipsa 14, secerișul este copt, via este coaptă. Dintre neamuri nu mai este niciunul pentru mântuire, va intra și numărul deplin al evreilor, așa cum spune cartea Daniel la capitolul 12, versetul 1, în vremea aceea se va scula marele voivod Mihail, ocrotitorul copilor poporului tău, îi vorbea lui Daniel, căci aceasta va fi o vreme de strâmtorare, cum n-a mai fost de când sunt neamurile și până la vremea aceasta, dar în vremea aceea poporul tău va fi mântuit și anume oricine va fi găsit scris în carte. Asta este ce scrie apoi apostolul în Romani, în capitolul 9. Vă citesc de la versetul 27. Isaia, de altă parte, strigă cu privire la Israel,
chiar dacă numărul fiilor va fi ca nisipul mării, numai rămășița va fi mântuită. Căci Domnul va împlini pe deplin și repede pe pământ cuvântul lui. Da? Și din capitolul 11, citim de la versetul 11, s-au potignit ei, vorba de evrei, să cadă nici de cum, ci prin alunecarea lor s-a făcut cu putință mântuirea neamurilor ca să facă pe Israel gelos. Eu cred, potrivit celor scrise aici, că toți evreii și toate neamurile mântuite fac parte din aceeași biserică, din același trup al lui Hristos, cum scrie și în Efeseni 2 și 3, luăm parte cu ei, noi ca neamuri, la aceeași făgăduință, și că venirea Domnului pentru biserică se va petrece după ce se va încheia nu doar numărul neamurilor mântuite, ci inclusiv al evreilor mântuiți. Pentru că vă rog să vă gândiți, și în prezent sunt evrei care se mântuiesc, așa, puțini. Ei fac parte cu noi din același trup al lui Hristos. Nu ne lasă Biblia să înțelege că la un moment dat Dumnezeu va pune un hotar și va spune stop. Evreii care v-ați mântuit până în data de azi, faceți parte într-o etapă de calendar și sunteți mântuiți cu biserica și cu primii evrei din primul veac, pe ceilalți evrei vă separ și vă includ într-o altă etapă calendaristică și în alt plan. Nu lasă Biblia să se înțeleagă una ca asta. De aceea prefer, repet, să rămân la ceea ce este scris. Despre evrei, acum la sfârșit, mai scrie în cartea Ezechiel 38-39, despre Gog și Magog, și în Daniel, în capitolul 11, în Zaharia, de asemenea. Așa din toate se poate înțelege că vor fi vremuri grele pentru tot pământul. Mă refer la calendarul ce a rămas. Pentru că fiara, cea din mare și cea din pământ, care face icoană fiarei din mare, ce primește puterea satanei, a balaurului și scaunului domniei, vrea să se închine oameni de peste tot. Dacă lucrarea fiarei ar viza numai Israelul, n-ar scrie acolo că se luptă să se închine toate popoarele, dacă toți ceilalți rămași ar fi ai lui și numai evrei ar mai fi de mântuit în vremea aceea. Doar fiara se ridică peste tot pământul. Numai că în vremea aceea se însubțiază și se încheie numărul celor dintre neamuri care mai primesc mântuirea. Dumnezeu nu ia pâinea copiilor până mai vor să mănânce. Când nu mai vrea nimeni, se închide ușa. Și strânși cu ușa, evreii vor striga la Domnul, va fi o cercetare și lacrimi, cum scrie în Zaharia, și se vor mântui și ei. Și astfel, toți împreună, ca membri în Biserica Domnului, vom face parte dintre mântuiți. Scriptura spune în Apocalipsa 9, de pe cituire, în Apocalipsa 7, despre evrei, 144, ceea ce cred că este un număr simbolic și înseamnă tot Israelul, adică toți cei scriși în carte, cum am citit în Daniel 12 cu 1, va fi lucrarea și cea prevăzută în Apocalipsa 11, și când se va încheia pe deplin numărul celor mântuiți, evrei cu neamuri, atunci, așa cum scrie Apocalipsa, se închide templu și încep urgiile, care nu mai sunt pentru noi. Noi rămânem numai la mânia neamurilor. Mânia lui Dumnezeu este pentru cei de afară, căci așa scrie în Apocalipsa 16 că prima urgie lovește pe cei ce au semnul fiarei. Înseamnă că lucrarea fiarei este înainte de urgii. Mă opresc aici pentru a nu intra în prea multe detalii. Să rămânem la subiectul lecției noastre, acest calendar, ce a fost și ce mai rămâne să se consume. Deci mai este un capăt foarte activ în evenimente
și, bineînțeles, în profețiile biblice foarte prezent. Iată câteva principii referitoare la calendarul acestui veac. Și vă rog, verificați cu Biblia și aceste principii. Am notat 5. Primul principiu. Autoritatea absolută care fixează cu anticipație toate evenimentele în calendarul acestui veac este Dumnezeu. Repet, fixează cu anticipație. Scrie în Isaia la capitolul 14, de la versetul 24, referitor la evenimente petrecute atunci, dar unde este menționat un principiu. Isaia 14:24. Domnul oștilor a jurat și a zis, da, ce am hotărât se va întâmpla, ce am pus la cale se va împlini. Versetul 26. Iată hotărârea luată împotriva întregului pământ. Iată mâna întinsă peste toate neamurile. Domnul oștilor a luat această hotărâre, cine se va împotrivi? Mâna lui este întinsă, cine o va abate? A vrut odată Nebucadnețar. A întins mâna. Da, au mai fost împărați care au încercat. Ieroboam întâi a întins și el mâna, numai că n-a mai putut trage înapoi. Tot în Isaia, în 41:4, este scris, cine a făcut și a împlinit aceste lucruri? Acela care a chemat neamurile de la început, eu, Domnul, cel din tâi și același până la cel din urmă, veacuri. În Daniel, capitolul 4, avem câteva date foarte concrete. Noi studiem în prim plan această carte, dar facem referire la întreaga Scriptură, pentru că toată este în același ton. Cum spune fratele Cârdei în poezia cu Biblia, despre autor, că parcă sunt înțeleși. Da, pentru că a fost Duhul Sfânt la cârma acestor redactări de texte. Daniel 4, de la versetul 14, un străjer sfânt a strigat cu putere și a vorbit, tăiați copacul, era vorba de rege. Versetul 17, hotărârea aceasta a fost luată în sfatul străjerilor și pusă la cale înaintea sfinților, că se știe ce-i vii, că cel prea stăpânește peste împărăția omului, că o dă cui îi place și înalță pe ea pe cel mai de jos dintre oameni. Versetul 31, în timp ce el spunea că e regatul său și sunt realizările sale acele edificii, află împărate Nebucadnețar că s-a luat împărăția. Cine a luat-o? Străinii? Nu, Dumnezeu. Te vor izgoni din mijlocul oamenilor și s-a dat verdictul cu amănunte. Când s-a împlinit termenul, versetul 34, declara împăratul, pățitul, am ridicat ochii spre cer și mi-a venit iarăși minte la loc. Am binecuvântat pe cel preanalt, am laudat și slăvit pe cel ce trăiește veșnic. Acelui că este stăpânire este veșnică și acolo împărăție demnește din neam în neam. Toți locuitorii pământului sunt o nimica înainte lui, el face ce vrea cu astea ceruri cu locuitorii pământului și nimeni, îngeri sau oameni, nu poate să stea împotriva mâniei lui, nici să-i zică ce faci. Mărit să fie Domnul. În Apocalipsa 10 vorbim despre autoritatea absolută a lui Dumnezeu asupra calendarului, scrie de la versetul 5, un înger și-a ridicat mâna dreaptă spre cer și-a jurat pe cel ce este viu în vecii vecilor, care a făcut cerul și lucrurile din el, pământul și lucrurile de pe el, marea și lucrurile din ea, că nu va mai fi nicio zăbabă și că în zilele în care îngerul a șaptelea va suna în trâmbița lui, se va sfârși taina lui Dumnezeu după vestea bună vestită de robilor săi prorocilor. Deci Dumnezeu controlează totul și a lăsat niște angajamente sfinte ca noi să nu avem nicio îndoială, cum scrie în Evrei 6, a și făgăduit, s-a și jurat. Și el îi controlează pe toți, cum scrie Apocalipsa 17:17, că Dumnezeu le-a pus în inimă să-i aducă la îndeplinire planul lui. Un al doilea principiu, ca să nu ne eschivăm, să ne disculpăm. Toate ființele create sunt participante responsabile atât prin atitudinea față de Dumnezeu, cât și prin cea față de ceilalți participanți din trecutul, prezentul și viitorul acestui veac. Atenție! Sunt responsabili față de înaintași și față de urmași. Nu doar față de prima generație în spate sau în față.
influențând direct sau indirect cel puțin calendarul vieții lor, dar uneori și al altora. Și voi citi câteva texte prin care voi arăta că oamenii au influențat calendarul. Nu forțând limitele dictate de Dumnezeu. Dar există niște libertate în acest, ceva libertăți în aceste limite date de libertatea acordată de Dumnezeu ființelor create. Să ne amintim de momentul iscodirii Canaanului și raportul dat în fața tabei lui Israel. Numeri 14, versetul 34-35. Sunt cuvinte rostite de Domnul atunci. După cum în 40 de zile ați iscodit țara, tot așa 40 de ani veți purta pedeapsa fără de legilor voastre, adică un an de fiecare zi, și veți ști atunci ce înseamnă să întrag eu mâna de la voi. Eu, Domnul, am vorbit. În adevăr, așa voi face aceste rele adunări care s-au unit împotriva mea, vor fi nimiciți în pucea asta și în ea vor muri. Deci, și-au semnat singuri condamnarea. Ca regulă generală, citesc Deuteronom 30, de la versetul 18, vă spun astăzi că veți peri și nu veți avea zile multe în țara care luați stăpânire după ce veți trece Iordanul, dacă vă veți abate. Sau versetul 20, iubim pe Domnul Dumnezeul tău, ascultând-ne glasul lui, lipindu-te de el, căci de aceasta atârnă viața ta și lungimea zilor tale și numai așa vei putea locui în țara pe care a jurat Domnul că o da părinților tăi lui Avram, Isaac și Iacov. Domnul voia să cruțe pe Israel chiar în vremea lui Zedechia, ultimul împărat al lui Iuda, dar ei au fost dârși, s-au înțepenit gâtul. Amintiți-vă că Dumnezeu i-a lungit zilele lui Ezechia. Să ne amintim ce îi spune Dumnezeu lui Belșațar. De fapt, de ce numai până acolo a fost lăsată dinastia aceasta și totodată Imperiul Babilonian? Pentru că și-au întrecut măsura. În noaptea distracției lor s-a luat hotărârea. În capitolul 4, hotărârea de pedeapsă pentru Nebucadnețar s-a luat într-un moment al păcătoșeniei lui, deși Daniel înștiințase, poate ți se va prelungi fericirea. N-a ținut cont. Aici din nou Belșațar face o gafă mare și Daniel îi amintește de bunicul său. Dar iată că acestuia nu a mai fost dat timp de pocăință. Sau, dacă vreți, un alt caz foarte concret în care calendarul a fost lăsat oarecum la îndemâna oamenilor, repet, în anumite limite, e cazul ninivenilor. Scrie în 3:4 în cartea Iona, încă 40 de zile și Ninive va fi nimicită. Ce frumos a fost în a 41-a zi. Au scăpat. Sau poate încă se mai temeau, dar oricum erau deja pocăiți. Domnul a spus că s-au pocăiți. Scrie în versetul 10, Dumnezeu s-a căit de rău pe care se hotărăse să-l facă și nu l-a făcut. Deci Dumnezeu poate cu 100% să aducă în deplinire o hotărâre. Dar, cum scrie și în Ieremia 18, ea este influențată uneori de atitudinea noastră. Un al treilea principiu. Diavolul, deși este numit Dumnezeul veacului acestuia, deși el știe de când mai are puțină vreme, am citat expresii din Scriptură și voi citi acele versete, deși poate influența viața unora, deși are mare putere, se unește cu toate forțele angelice căzute și omenirii răzvrătite, nu poate modifica în esență calendarul prestabilit de Dumnezeu. Ba chiar își aduce contribuția, cu ghilimele spus, la îndeplinirea celor prevestite la împlinirea acestui calendar prestabilit. În Apocalipsa, capitolul 12, este scris în versetul 4 că a influențat stelele și ca atare iazul de foc e pregătit nu doar diavolului și unor îngeri. Dar scrie aici în versetul 9 că el reușește să înșele întreaga lume. Și pe pământ a fost aruncat el și îngerii aceia care nu și-au păstrat vrednicia și care s-au răzvrătit. Și scrie apoi în versul 12 că el este cuprins de o mânie mare fiindcă știe că are puțină vreme. Adică el știe că nu poate să iasă din orar.
Da, în ceea ce este dat, în ceasul lui, cum spunea și Domnul când a fost arestat, el poate să acționeze, dar numai sub comandă divină. Un al patrulea principiu, calendarul viitorului este descoperit numai în parte și în cuvinte și simboluri profetice. Există încă multe lucruri tainice. Și pentru asta să ne amintim ce a spus Moise încă din vechime, lucrurile ascunse a Domnului, cele descoperite ale noastre, dacă să le împlinim, nu doar să le știm. Citesc acum din Daniel 12, aici unde acest principiu este în evidență într-un mod foarte clar. După tot ce a avut descoperit profetul, vă rog, rețineți el, care a scris, n-a putut să înțeleagă totul. Scrie în 12:5 și eu, Daniel, m-am uitat și iată că alți doi oameni stăteau în picioare și discutau îngerii între ei, versetul 6, cât va mai fi până la sfârșitul acestor minuni. Și am auzit pe omul acela îmbrăcat în haine care stătea deasupra apei râului și a ridicat spre cerul mâna dreaptă și mâna stângă și a jurat pe cel ce trăiește veșnic că va mai fi o vreme, două vremuri și o jumătate de vreme și că toate aceste lucruri se vor sfârși. Când puterea poporului sfânt va fi zdrobită de tot. Eu am auzit, dar n-am înțeles. Da, uneori citim, dar nu înțelegem pe deplin. Nici profetul n-a înțeles. Și a întrebat, Domnul meu, care va fi sfârșitul acestor lucruri? Dar încă din versetul 4 se spusese, tu însă, Daniele, ține ascuns aceste cuvinte și pecetluiește cartea până la vremea sfârșitului, atunci mulți o vor citi și cunoștința va crește. Eu cred și potrivit și scris în versetul 9 că lucrurile se vor înțelege pe măsura apariției lor. Despre aceste principii am mai vorbit când am tratat studiul imaginii apocaliptice și am numit principiul înțelegerii la vremea împlinirii. Versetul 9, deci, du-te, Daniele, că și cuvintele acestea vor fi ascunse și pecetuite până la vremea sfârșitului. Unii lucruri e suficient să le știm când apar. Așa a fost și la prima venire, n-a știut nimeni întru totul cu anticipație cum va fi. Dar în momentul derulării fiecărui eveniment, să ne gândim la nașterea botezătorului a Domnului Iisus, la prezența Îngerului, la Iosif, la Maria, toți au înțeles la momentul potrivit. La călăuzirea lui Simon, la înțelegerea Anei. Mulți vor fi curățați, albiți și lămuriți, cei nu vor face rău și niciun din cei nu va înțelege, pentru că sunt scrise cu un scop, cum spunea și Domnul vorbind despre pilde, ca unii să nu priceapă, pentru că ei nu vor să asculte și să facă binele. Dar cei pricepuți și știința sfinților este priceperea, vor înțelege și de și alte date, da, care rămân oarecum tot tainice, pentru că lipsesc anumite elemente de legătură. De la vremea când va înceta jertfa necurmată și de când se va așeza rușinea pustitură, vor mai fi 1290 de zile. Fericit cine va aștepta și va ajunge până la 1335 de zile. Ce calendar minuțios, 1260, 1290, 1335. Ce va fi între acele date? Rămâne de văzut. Și Domnul spunea Matei 24:36, că despre ziua aceea nu știe nimeni. Și ultimul principiu, comportamentul oamenilor în calendarul acestui veac. Acest calendar dictat de Dumnezeu, dar care depinde și de noi, cel puțin în pătrățica noastră, este determinant pentru eternitatea veacului viitor. Da, foarte important asta. Poate face cineva un păcat. Citesc din spusele Domnului Evanghelia după Matei, capitolul 12, versetul 32. Oricine va vorbi împotriva Duhului Sfânt nu va fi iertat nici în veacul acesta, nici în cel viitor. Este păcatul cu voia. Matei 16:27. Căci Fiul omului să vină în slava Tatălui Său la schimbarea dintre veacuri cu îngerii Săi și atunci va răsplăti fiecare după faptele Lui. Iată cât de determinant este ceea ce facem în veacul acesta pentru veacul viitor. Să ne amintim de judecata aceea cu caprele și oile. Veniți, binecuvântații Tatălui. Calendarul și evenimentele au fost stabilite în întemeierea lumii, dar faptele s-au făcut fiecare în mandatul pământesc.
Și mai scrie, amintesc doar întreagăt, în Efeseni 2, că Domnul în veacurile viitoare are lucruri minunate pentru noi. Dar asta numai în condiția că în veacul acesta ne mântuim sufletele, valorificăm momentele de har. Închei, așa ca de obicei, cu două idei. Cele prezentate în Biblie cu date istorice, ne referim la trecut, cu date profetice, ne referim la viitor, date extrase, cum scrie în cartea Daniel 10 cu 21, din cartea adevărului. Acolo cred că sunt stabilite hotărârile divine pe etape calendaristice ale acestui veac. Acestea, deci cele trecute, cele viitoare, împlinite în curs de împlinire, arată autoritatea lui Dumnezeu în controlul calendarului acestui veac. Am citat din Apocalipsa și din Daniel în mod deosebit, pe zile cum se va întâmpla și cu siguranță va fi așa. În Apocalipsa 21, ca să nu mai repet cele citite din Daniel, în mod deosebit din capitolul 12, citesc doar din Apocalipsa 21, de versetul 5, cel ce ședea pe scaun de domnie a zis, iată, eu fac toate lucrurile noi, și a adăugat, scrie, fiindcă aceste cuvinte sunt vrednice, crezut și adevărate. Apoi mi-a zis, s-ai sprăvit, eu sunt Alfa și Omega, începutul și sfârșitul, cel ce este sete îi va da să bea fără plată din izvorul apei vieții. Deci iată cum se impune autoritatea lui Dumnezeu și în limitele harului onoarea de a ne înscrie și noi în acest calendar binecuvântat. Dar mai presus de toate, întâi de toate, trebuie, vorbind despre calendar, să știm că nu istoricii fac calendarul, nu politicienii creionează viitorul, și totul este scris de Dumnezeu și se consumă cu exactitate, fie în mod favorabil pentru cei ce ascultă, fie nefavorabil pentru cei ce ascultă. În aceste condiții, iată a doua și ultima idee a încheierii, cunoașterea unui astfel de calendar pe care îl ține Dumnezeu și relația dintre calendarul acestui veac și veacul viitor. Evident, în cazul unei încadrări corecte, conferă celor ce cred și credința lor devine practică, stabilitate, o încredere deplină și încă ceva, bucurie. Chiar dacă ceea ce ne așteaptă, dacă vom mai rămâne în viață, este crud, asta ne conferă stabilitate și bucurie chiar în necaz. În Daniel, capitolul 7, vede profetul acele fiare, în mod deosebit a patra înspăimântătoare. Și scrie că a fost leșinat, bolnav. Dar ce este interesant, Daniel, capitolul 7, de la versetul 9, mă uitam la aceste lucruri și poate se gândea ce va fi. Până când s-au așezat niște scaun de domnie și un îmbătrânit de zile a așezut jos. Dumnezeu nu trebuie să meargă pe front. Stă pe tron. Și spune Scriptura, s-a ținut judecata și s-au deschis cărțile. Treaba noastră e ce se scrie în cartea noastră. Și apoi vom fi liniștiți până la judecată și la judecată și după judecată. Și drept dovadă că sfinții sunt liniștiți, e ultimul verset din cartea Daniel. Iar tu du-te până va veni sfârșitul, tu te vei odihni. Și te vei scula iarăși odată în partea ta de moștenire la sfârșitul zilelor. Sfinții au lupte, dar sunt biruitori, au ocrotitori, au îngeri. E Dumnezeu în control. Apoi se odihnesc și la urmă toți moștenesc. Scrie și Petru,
o scrisoare scrisă unor credincioși aflați sub persecuție. 1 Petru, capitolul 1, de la versetul 2. După știința mai dinainte al Dumnezeu Tatăl, prin sfințirea lucrată de Duhul spre ascultarea și stropirea cu sângele Iisus Hristos, harul și pacea să vă fie înmulțite. Binecuvântat să fie Dumnezeu Tatăl Domnul nostru Iisus Hristos, care după îndurarea sa cea mare ne-a născut din nou prin învierea lui Iisus Hristos din morți la o nădejde vie, atenție, și la o moștenire nestricăcioasă și neîntinată și care nu se poate vesteji și păstrată în cerul pentru voi. Voi sunteți păziți de puterea Dumnezeu prin credință pentru mântuirea gata să fie descoperită în vremurile de apoi. În ea voi vă bucurați mult, măcar că acum, dacă trebuie, sunt tristați pentru puține vreme pervenite încercări. Pentru că încercarea credinței voastre cu mult mai scumpă decât aurul care pierde și care totuși este cercat prin foc, să aibă ca urmare lauda, slava și cinstele la Tatălui Iisus Hristos, pe care voi îl iubiți fără să-l fi văzut, credeți în el fără să-l vedeți și vă bucurați cu o bucurie negrăită și strălucită pentru că veți dobândi ca sfârșitul credinței voastre mântuirea sufletelor voastre. Și în aceste condiții, îndemnul de final îl citesc tot din Petru, a doua epistolă, capitolul 3, versetul 13 și 14. Dar noi, după făgăduința lui, așteptăm cerul nou și un pământ nou în care va locui neprihănirea. De aceea, prea iubiților, fiindcă așteptați aceste lucruri, siliți-vă să fiți găsiți înaintea lui fără prihană, fără vină și în pace. Doamne, dă-ne harul să ne încadrăm într-un mod înțelept în calendarul tău și să putem aștepta finalizarea calendarului acestui veac și intrarea binecuvântată în veacul viitor. Amin.